interesează că te doare. Haide, zic, am dreptate. Zi și te las. Mai am o dată. Idiot ești. Au! Nu se mai Mai, face că bine, faci idiot. iată că mâine vine mașina asta. Cu luneța la ține să schimb. Haide, mă, zi. Am dreptate sau n-am dreptate? Oh. Zi. YouTube direct nu mă înșelați. Nevasta. Aoleu, mamă, îți dai seama că mă înșel pe Florii, doamne, dar... Am să nu. Unde ești, pisicuța? Leacă că te plăsnesc. Niciun hai, nu mulțumesc. Haide, tu zi doar că am dreptate. De ce să... Aoleu, iar m-am pus așa. Aoleu. Am dreptate. Am dreptate. De ce? Aoleu, doamne, dacă aveți o femeie așa. Zic că am dreptate. Zi-mă că am dreptate. Hai. Zic că am dreptate. Mă, dar chiar îi place, mă? Până acum ziceam de 10 ori că ai dreptate să mă... Ca să nu mai chinești. Dați-ne-mă pachetul, că îmi cade pe jos. Am dreptate, zic că am dreptate. Zic că am dreptate. Zic că am dreptate. Mi-ai intrat în cur. Zic că am dreptate. Mă jos, mă jos. Nu sunt praznic, eu nu vreau să te... Fac să te simți bine, vreau să te doară. Păi dacă mă fac să mă simt bine, recunosc. Zic că am dreptate. Ia de cum facem. Dacă mă fac să mă simt bine, recunosc. Nu mulțumesc. Hai, mai jos puțin. Hai, un pic. Zi-mă că am dreptate. Aoleu, ce bine acolo, hai aici. Nu sunt praznic, zi. Hai, ia mâna. Ia mâna că te plâznesc. Hai, scoate ce-ai tu în pantaloni. Aoleu, mâna, mă Aoleu, zic că am dreptate. Zic că am dreptate. Unde portai? Aoleu. Hai, zic că am dreptate. Băi, pe ce să-ți faci, mă găși? Aoleu, pe bine mașina asta, schimbi ruleta. Aoleu, doamne. Zic că am dreptate. Da, cum să nu. Hai. Zic că nu. Aoleu, ce m-ai ciupit. Da, te-am ciupit să te doară. Doamne, eu mici bolbeaș așa. Ești Lucifer. Dacă tu ești Lucifer, nu mai vreau. El e singurul care serve pe toată lumea. Pe fata mea și așa că ai dat tu îți dai seama. Auzi, că haideți, cu ce ai păcătuit? Zic că am dreptate. Hai că deja nu mai trebuie să faci filmezi. Nu scapă camera din mic. Ah, mi-a părut mic!